Bună, dragii mei! Bine ați venit la Taroterapia! Astăzi facem o nouă citire interactivă pentru tine și persoana care te interesează. Care este energia acestei conexiuni ce ar putea să apară între voi doi în perioada următoare? Vă invit pe site-ul www.taroterapia.ro. Am lansat cursul de tarot intuitiv cu metoda Taroterapia. Este acum disponibil integral în format video înregistrat, curs în limba română și cu traduceri sau subtitrări automate în celelalte limbi. Întorcându-ne la citirea noastră, aici avem grupul 1, aici avem grupul 2. Vă rog, alegeți cel puțin o variantă. Seturile de tarot și oracolele folosite aici le găsiți pe site-ul Taroterapia. Avem o citire colectivă, vă invit să luați de aici doar ce simțiți voi că se potrivește cu fiecare dintre voi. Avem de asemenea o citire atemporală, adică este relevant momentul în care ascultați acest mesaj. Începem cu grupul 1, cu cei dintre voi care au ales acest set de tarot și explorăm împreună energia acestei conexiuni. Ce este ce ar putea să urmeze între tine și persoana care te interesează. Această persoană care are o energie nouă, are o energie schimbată, o persoană care se simte alungată, pedepsită, cineva care simte că a fost tratat pe nedrept, cineva care se așteaptă să-și primească pedeapsa, o energie interesantă. Haideți să vedem mai departe. Tu, ascultătorule, ești într-o perioadă de reflexie. Stai pe gânduri, îți pui întrebări, te întrebi când vor porni lucrurile sau când vor prinde o viteză ceva mai mare sau când vor reporni lucrurile între voi doi. Interesant că aveți aici o energie similară, adică avem 2 de 9. Persoana despre care tu întrebi, spuneam că se simte cumva alungată, pedepsită, tratată pe nedrept. În energia ta, iată, riști să cazi de pe ceva sau simți că ai fost aruncat sau aruncată de pe ceva. Ceva este la intensitate foarte mare. Simt că aici s-a acumulat ceva tensiune între tine și această persoană și această tensiune cere descărcare. Spuneam că tu stai pe gânduri și că această persoană are cumva o energie nouă. Această persoană care este în căutarea iubirii, a afecțiunii, caută de la tine apropiere, îmbrățișare. O persoană care ar dori să-ți bată la ușă, care ar vrea să te găsească acasă. O persoană care și-ar dori ca tu să pregătești ceva pentru el, pentru ea. Sau o persoană care chiar îți spune în mod concret, să-i gătești ceva. Te întreabă despre acel fel de mâncare pe care tu îl faci foarte mult, pe gustul său. Oarecum rezonează cu voi. Haideți să vedem mai departe. Această persoană simte că lucrurile dintre voi au evoluat dintr-un 10 de cupe în această energie a finalului. Așadar, avem aici o persoană care simte că lucrurile dintre voi s-au schimbat prea repede, prea mult. Aici avem un soi de întorsătură dramatică de la o stare de bine dintre cei doi parteneri.
de la bucuria de a se întoarce unul către celălalt sau bucuria de a face lucruri împreună, bucuria lucrurilor simple. Hai să gătim ceva împreună, hai să mâncăm ceva împreună, hai să ne plimbăm, hai să ne uităm la un film, hai să facem cumpărături. Lucrurile au ajuns aici. Și simt că în anumite cazuri, în această poveste recent, ați avut o ceartă, ați avut un motiv de neînțelegere destul de mare, care e posibil să fi generat între voi o perioadă de tăcere, o pauză sau cineva care alege să stea cumva departe de relație pentru cel puțin o perioadă, cineva care simte că a fost lăsat pe ultimul loc. Iată, în spatele măgarului. Sunt pe ultimul loc, nici măcar nu contez pentru tine. Așadar, o discuție sau o ceartă care s-a terminat destul de rău pentru că părerea acestei persoane acum ar fi că nu prea mai contează pentru tine. Că tu ai retezat ceva sau că interacțiunea dintre voi doi a fost retezată dintr-un motiv anume. Haideți să vedem mai multe detalii. De ce această persoană ar considera că interacțiunea voastră a fost tăiată sau că el sau ea n-ar conta pentru tine, ascultătorule? Dacă aici vorbim despre un bărbat, doamnelor, acest bărbat consideră că energia feminină, foarte puternică, foarte atrăgătoare, a început să întrețină conflictul, a început să gâdile liliacul, a început să scormonească după tot felul de detalii, de ca și cum acest bărbat consideră că energia feminină a căutat motive de ceartă. Acest bărbat consideră că cine a lansat veștile rele sau cine a lansat propunerea pentru ceartă sau pentru separare în anumite cazuri a fost energia feminină. Acest bărbat ar spune: de ce te-ai dus în zona aia? De ce ai ales să vorbim despre lucrul ăla? Sau de ce din nou m-ai provocat cu niște întrebări foarte incomode? De ce ai căutat un motiv ca să iști între noi această mare neînțelegere? Și, spuneam, bărbatul se uită către femeie care are o putere mare asupra acestei situații, dar atenție, este o femeie care are o putere mare și asupra acestui bărbat, pentru că vorbim despre arhetipul împărătesei care aduce în scenă o femeie sigură pe sine, o femeie frumoasă, o femeie inteligentă, o femeie care știe când să acționeze, o femeie care are puterea la îndemână și o femeie care de asemenea reprezintă un ideal pentru acest bărbat. Așadar, de ca și cum acest bărbat ar spune: cu toate calitățile tale, draga mea, iată, ai reușit să înrăutățești situația dintre noi. De ce a trebuit să faci lucrul ăsta? Deci asta apare în energia acestui om. Mai departe, în energia ta, ascultătorule, indiferent că ești bărbat sau femeie, avem același cerc al protecției în ambele arcane. Aici avem un cuplu care își protejează iubirea de tot felul de influențe negative. Aici avem o femeie care vine să ajute acest cerc al protecției printr-un ritual. Adică, în energia ta, ascultătorule, impresia că tu faci mai mult în această conexiune, că eforturile tale sunt mai mari, că tu susții această relație poate în mod direct prin fapte concrete, dar că în același timp tu susții această relație foarte mult și din interiorul tău, cu dragostea ta, cu bunăvoința ta, cu rugăciunile tale în anumite cazuri. Vă rog să-mi spuneți cum rezonează. Deci ce simt aici este că percepția ta se leagă de un raport inegal. Percepția ta, ascultătorule, este că a trebuit să faci foarte multe lucruri și că trebuie să faci foarte multe lucruri pentru a putea menține această relație și pentru a putea înlătura aceste influențe negative.
5 de monede, tu care te simți abandonat sau simți că nu mai ai suportul acestei persoane așa cum l-ai avut odată. Simți că această persoană se cam joacă cu această situație sau că aruncă în aer niște elemente, dar de asemenea mai simt că se discută foarte mult despre dedicare. Cine se dedică, cui se dedică în perioada următoare. Haideți să aflăm niște detalii suplimentare. Menționăm acum niște semne apărute aici. Avem pe cineva în Rac, în Pești, în Vărsător, Taur sau Fecioară. Mai avem de asemenea pe cineva în Gemeni sau în Leu. Date de naștere care apar până acum: 5, 15, 25, 3, 13 sau 23, 8, 18 sau 28, 6, 16 ori 26, 10, 20, 30. Putem avea următoarele luni: martie, aprilie, august, octombrie sau luna decembrie. Ca inițiale au apărut litera L, litera P, litera F, litera H, litera A, litera M, litera C, litera Z sau litera V. Haideți să explorăm mai departe. Ce se întâmplă în această conexiune? Ce ar putea să se întâmple în perioada următoare? Cineva consideră aici că partenerul său nu a fost destul de sincer, că nu a spus lucrurile așa cum ar fi trebuit să le spună. A minți sau a omite se află cam prin aceeași zonă. Simt că aici au fost omise niște lucruri esențiale. Așadar, această persoană a avut o încercare de a se ancora în povestea voastră. Văd aici conexiuni care au avut o perioadă lungă de bucurie, de pozitivitate în relație. Persoane care au ajuns la niște realizări foarte frumoase în doi, fiind în cuplu. De asemenea, mai observ aici persoane care lucrează sau au lucrat împreună, care studiază sau au studiat împreună, sau persoane care au avut o conexiune înainte de a fi împreună din punct de vedere sentimental. Mai văd aici o preocupare deosebită a acestei persoane pentru corpul său. Această persoană care ar putea să fie interesată de o nouă dietă, de un nou stil de viață, începe să facă mai multă mișcare, începe să fie mai atentă cu ceea ce mănâncă. Această persoană care, iată, parcă ar dori să capete un soi de nouă înfățișare sau și-ar dori cumva să-ți arate, ascultătorule, că reușește să se îmbunătățească și parcă începe mai ales cu partea fizică. Haideți să explorăm mai departe. O situație incertă pentru o parte dintre voi, o situație care pare greu de urnit, dar care în același timp are parte de ajutorul stelei. Vorbim aici despre cineva născut în Vărsător, cineva de asemenea născut în luna noiembrie sau în ianuarie, care s-ar putea să vină cu o abordare ceva mai constructivă. Adică, deși situația asta pare să fie marcată de neînțelegeri sau pare că, într-un fel, nici nu reușiți să vedeți încotro mergeți împreună pentru că sunteți prea ocupați cu o anumită povară din prezent, totuși există această promisiune a stelei. Cartea stelei vorbește despre speranță, vorbește despre un viitor care se promite a fi mai luminos. Cartea stelei vorbește și despre admirație și respect între cei doi parteneri. E ca și cum aici v-ați certat din lucruri aparent mărunte și totuși ceea ce vă leagă și ceea ce s-ar putea să iasă la iveală în perioada următoare este taman speranța că puteți fi din nou bine împreună. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsești aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize.
Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine! Sunt aici cu cei dintre voi care au ales acest set de tarot, tarotul pisicilor negre. Explorăm împreună care este energia conexiunii între tine și această persoană, ce ar putea să se întâmple între voi doi în perioada următoare. Trei arcane majore în energia acestei persoane. O persoană foarte intensă, o persoană care e foarte mult cu gândul la ceea ce se întâmplă între voi, o persoană care are foarte multe lucruri în interiorul său vis-a-vis de tine, ascultătorule. Haideți să vedem mai departe. Avem aici o conexiune foarte, foarte importantă. Iată, în energia ta, ascultătorule, simți că într-un final lucrurile parcă se așează, parcă se face dreptate, parcă se ajunge la adevăr, parcă ceea ce a fost plantat în urmă cu ceva vreme, acum începe să se vadă. Cauză și efect. Sămânța plantată și fructul, da? Avem niște rezultate importante care se îndreaptă către tine, ascultătorule, și ele sunt legate de zona împlinirii emoționale. Trecutul se întoarce sau ceva este adus din nou pe scena voastră relațională. Pe tine, ascultătorule, te văd foarte împlinit. Ești foarte aproape de a atinge ceva foarte important în legătură cu această conexiune. Această persoană care se gândește foarte intens la tine are lucrurile în pregătire. Vorbim aici despre o persoană care fierbe de gelozie. Pur și simplu nu-și găsește liniște această persoană. Se abține, dar se abține cu greu. Și iată, aceste cărți ale interiorului sunt urmate de această arcană a magicianului, adică ceea ce este ținut în interiorul acestei persoane cu multă greutate va veni la lumină, va fi spus, va fi comunicat, pentru că avem aici o arcană a comunicării și spuneam că sunt trei arcane majore în energia lui sau în energia ei, adică întâlnindu-te pe tine, ascultătorule, această persoană consideră că a întâlnit persoana potrivită. Această persoană consideră că nu are rost să mai întreprindă căutări suplimentare pentru că în tine a găsit foarte mult din ceea ce spera să găsească vreodată într-un partener. Și spuneam că este o persoană geloasă și o persoană secretoasă. Ce simt aici este că această persoană se ia la întrecere cu trecutul tău. Se luptă cu trecutul tău, până și cu trecutul tău. O gelozie nu doar pe ceea ce tu ai putea trăi acum, dacă ai alege să experimentezi altceva. Simt că această persoană simte gelozie față de ceea ce tu ai trăit înainte să-l cunoști sau să o cunoști. Un soi de lumea începe și se termină cu mine. Vreau să fiu centrul universului tău. Vreau să mă dedic cu totul, dar vreau să mi te dedici cu totul și vreau să se întâmple neapărat și aș vrea să se întâmple repede. Această persoană care se abține parcă ar aștepta ceva de la tine, ascultătorule, dar în același timp tu aștepți ceva de la el sau de la ea. Și spuneam că lucrurile se așează foarte bine pentru tine. Haideți să vedem mai departe. Iată, energia temperanței. De asemenea, pajul de cupe sau valetul de cupe. Steaua. Ceva mare este în pregătire în această conexiune. Ceva urmează să se întâmple în perioada următoare care va transforma cu totul
cursul poveștii voastre. În primul rând, veți avea de vorbit, poate după o lungă perioadă de nevorbit, despre profunzimea sentimentelor voastre. Aveți ceva de pus împreună, aveți de armonizat ceva, aveți de înțeles ceva important. Ce mai văd aici este că se anunță o vindecare. S-ar putea ca în anumite cazuri, atenție, mai ales pentru conexiunile care au fost închise în urmă cu foarte mult timp, să se producă o vindecare în tine, ascultătorule, să termini procesul vindecării, să fii pe final și taman atunci când credeai că ai închis capitolul cu această persoană să se întoarcă și să se întoarcă cu niște propuneri foarte mari pentru tine. Spuneam mai devreme că această persoană simte gelozie pe orice ar fi în jurul tău și până și pe trecutul tău. Adică lumea începe cu mine, lumea se termină cu mine. Ce văd aici este un soi de dependență foarte mare pe care această persoană o are față de tine. O spaimă terifiantă de separare. Nu poate să accepte în niciun fel plecarea ta. Nu se gândește la despărțire sau nu se gândește la o despărțire definitivă. Aici puteți avea chiar întoarceri peste noapte, da? Persoane despre care n-ați mai auzit, persoane care păreau lăsate undeva în umbra timpului, da? În trecut, departe, care pot să se prezinte la ușa voastră, care pot veni cu noi propuneri. O parte dintre voi, dacă sunteți într-un astfel de caz, s-ar putea să aibă din partea acestei persoane mai întâi un soi de propunere de amiciție, prietenie, hai să ne mai auzim, hai să vedem care mai sunt lucrurile sau hai să o luăm ușor, să vedem cum vor evolua lucrurile dintre noi. Dar intenția acestei persoane se referă la un nou început. Intenția acestei persoane se referă la a fi cu tine, a fi lângă tine, a nu-ți da drumul sub nicio formă. Această persoană nu poate accepta plecarea ta sau despărțirea completă de tine, ascultătorule, pentru că acest lucru ar destructura-o cu totul. Deci simt că această persoană începe să se agațe cu disperare de tine sau se agață de amintirile voastre, se agață de ceea ce visează despre tine. Poate se agață de mesajele dintre voi, de pozele tale, de hainele tale, de parfumul tău. Caută orice această persoană care ar putea o pune în contact cu tine, ceva care să-i amintească de tine, să-i țină prezența ta constantă acolo în lumea sa. O lume pe care o simte înspăimântătoare și rece. O lume pe care nu o poate accepta așa cum este și spuneam, o lume sărăcită dacă tu nu ești, o lume inutilă dacă tu nu ești și de aici toate aceste propuneri de apropiere, da? De hai să mărturisim, hai să povestim, hai să avem din nou această zonă afectivă curgătoare între noi. Hai să nu ne mai îndepărtăm, da? Hai să nu mai lăsăm situația asta pe loc, pentru că e foarte multă singurătate dacă o vom lăsa în continuare așa, în felul ăsta. Fie că te-ai despărțit de această persoană, fie că lucrurile nu mai sunt grozave între voi doi, ce vine cel mai probabil din partea lui sau din partea ei, spuneam, ar fi un soi de propunere mare. Ceva ce tu ți-ai fi dorit, ascultătorile, de multă vreme. Acel ceva la care ai sperat. Acel ceva pentru care ai muncit. Acel ceva pentru care ai investit foarte mult. Haideți să vedem ce mai apare aici. Avem următoarele semne. Vărsător, Rac, Scorpion sau Pești. Săgetător, Leu, Fecioară sau Gemeni. Balanță, de asemenea. Persoane care sunt născute pe 26, 16 sau 6, persoane născute pe 2, 12 sau 22, 9, 19 sau 29, 10, 20 sau 30,
1, 11, 21 sau 31. Persoane născute în luna ianuarie, persoane născute în luna mai, persoane născute în iunie sau în luna septembrie ori în luna noiembrie, apar următoarele inițiale. Avem mai ales vocale. Așadar, avem A, E, I, O, U, avem N sau R sau M sau litera G sau litera H sau litera D. Haideți să vedem mai departe. Iată temerile acestei persoane ca un capitol să nu se închidă sau să nu rămână închis. Să nu fie tăiat sau retezat ceea ce a fost între voi. Această persoană care încă menține zona de secret, încă nu-ți spune, dar care pregătește, spuneam, o revenire impresionantă. Această persoană care se leagă cumva de alegerile tale, se leagă de momentele tale de dubiu sau îți spune că nici tu la un moment dat n-ai mai adus în această poveste tot ceea ce ar fi fost nevoie să aduci. Dar această persoană care îți spune că dragostea voastră este prezentă, va continua să rămână prezentă și că este genul de dragoste despre care putem să scriem. Adică de ca și cum ți-ar spune ce am trăit noi este epic. Cineva ar putea să scoată un roman foarte interesant despre povestea noastră. Și mai simt de asemenea această zonă senzorială, da? Ca un mix de senzații care se adună așa ca un ghem în interiorul acestei persoane. E ca și cum ar fi un bebeluș care are de procesat tot felul de stimuli din jurul său și are nevoie de acea mediere a mamei, da? De prezența ei caldă, de spațiul ăla sigur pe care mama îl creează. Persoana asta vrea să te aibă, da? Să te simtă alături, să te îmbrățișeze, să te miroasă, să te țină acolo, să te înglobeze, dacă ar putea. Pentru că lumea sa sună sec, fără tine. Se simte într-un spațiu înghețat, dar în același timp înghesuit, sufocant. Această persoană parcă vine către tine, ascultătorule, cu nevoile emoționale ale unui copil foarte mic. Caută în tine hrană, caută adăpost, caută căldură, caută suport, caută atenția ta, să fii acolo nelimitat pentru el sau pentru ea. Caută viața în tine și prin tine. Această persoană simte că fără tine s-ar pierde complet. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsești aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine.